Bogdan Moldovan este singurul medic chirurg din România cu acreditare de prelevare europeană multiorgan și, în plus, transplant renal și hepatic. A terminat facultatea de medicină la Târgu Mureș, specializarea și-a făcut-o în Franța, iar experiența în chirurgie a căpătat-o la Geneva, în Elveția, acolo unde s-a și născut visul lui, acela de a pune pe picioare primul centru privat de transplant renal în țara natală. A și reușit, la Brașov. Astăzi cunoaștem povestea unui om fascinant care de multe ori depășește granița imposibilului. Este invitatul meu la Brilliant. Bună ziua și vă mulțumesc pentru faptul că ați acceptat invitația mea astăzi la Brilliant. Iată, ne vedem la Brașov, locul care v-a devenit acasă acum mai bine de 10 ani. Mulțumesc pentru invitație și fiți bineveniți în a doua mea casă, locul în care mi-am găsit, să spunem așa, consacrarea din punct de vedere profesional. Dar greu v-ați găsit-o și demn de menționat nu în România. Da. Până să ajungeți aici, ați avut așadar de parcurs un drum greu, anevoios uneori, dar a meritat toată această călătorie. A meritat. Acest proiect profesional a fost, așa cum am pus pe Facebook, ca o aruncare într-un părâu cu o barcă de rafting, în care pur și simplu m-am lăsat dus de șuvoi și mi-am fixat niște repere profesionale, să fac transplant de ficat, transplant renal, să fac chirurgie de top și doar nu am făcut altceva decât să-mi urmăresc aceste proiecte de-a lungul carierei, să caut cele mai bune locuri în lume în care pot să le învăț și unde pot să mă formez și iată-mă aici. Pentru că asta ați și făcut, de fapt, șlefuirea dumneavoastră s-a materializat în 3 centre internaționale de excelență, dar despre asta o să-mi vorbiți pe parcurs, așa că o să vă invit să vorbim mai pe larg. Mulțumesc frumos, cu drag! Vorbeam mai devreme, în curtea spitalului în care vă desfășurați activitatea de mai bine de 10 ani, despre faptul că ați hotărât să vă reîntoarceți în România. Întotdeauna am spus că am plecat ca să mă întorc. Adică am plecat să învăț ceva ce în țară nu se făcea sau se făcea foarte puțin și m-am întors cu gândul să pun în practică aceste tehnici pe care le-am învățat. Consider că fiecare dintre noi ne naștem într-un loc cu un anumit scop, adică altfel ne-am fi născut cu toții în Germania sau în Statele Unite. Deci cred că faptul că ne naștem undeva, poate că sună așa cu mare tam-tam, dar cred că avem o misiune pe care trebuie să o îndeplinim. Și așa cum spuneau și colegii mei elvețieni, ar fi fost păcat să rămân acolo când impactul meu în țara mea este altul decât acolo unde eram înconjurat de 7 profesori care făceau cam de toate. Chiar mentorii dumneavoastră, insistând că România are nevoie de un om ca dumneavoastră aici. Exact. Chiar mulți dintre ei mi-au spus-o de mai multe ori, chiar au accentuat cât de mult respectă faptul că m-am întors în țară. Au zis că ei nu înțeleg de ce este europeni, în general, își doresc să rămână în Elveția sau în țările de adopție, când acasă ar putea să facă atâtea lucruri. În Elveția lucrurile sunt toate făcute deja, nu mai ai ce să faci în plus sau să faci ceva extraordinar. Ori în România avem atâtea de făcut, atâtea de pus la punct, atâtea de adus la zi, să zicem așa. Avem atâția oameni suferinți care așteaptă de la noi să-i ajutăm. Nu zic că nu sunt ipocrit, că n-aș fi vrut să rămân la un moment dat, dar acum, după 10 ani, îmi dau seama că din toate punctele de vedere mă bucur că am ales să revin în țară. Povestea dumneavoastră este, de fapt, povestea visului început la Geneva, în urmă cu mulți ani. Povestea a început la Târgu Mureș, în urmă cu foarte mulți ani, când... Cum ați hotărât să alegeți medicina, de fapt? Medicina era cea mai importantă facultate din Târgu Mureș și este și acum. Probabil singura care avea o tradiție mai mare alături de facultatea de teatru și fiind dintr-o familie de ingineri, cumva
cineva trebuia să iasă din rând și să facă altceva decât ingineria și așa am ales să fac medicină. Imaginea medicilor era mai bună în societate decât acum. Pot să spun că nu aveam nici cea mai mică idee unde mă va purta viața și revin la acea poză cu omul care se aruncă într-un șuvoi în barca de rafting. Deci viața mea aș putea să zic că a fost de acest tip. Adică nu am avut mari așteptări și nici nu pot să zic că vreodată mi-am imaginat ce o să ajung. Când v-ați dat seama mai exact că aveți talent către chirurgie? Nu știu să spun un moment exact, doar am fost tot timpul foarte competitiv. Probabil că tot așa ca o joacă, ca o competiție a pornit și partea de chirurgie. Existau chirurgi foarte renumiți în Târgu Mureș care erau idolatrizați de către studenți. Și bineînțeles că mi-am dorit să fiu în preajma lor, să impresionez, să fiu bun. Dar talentat concret, când v-ați dat seama că sunteți? Nu mă consider un chirurg talentat. Cu toate astea, ați ieșit în evidență destul de ușor în Târgu Mureș după terminarea facultății. M-a ajutat și mintea și mâna și foarte ambițios în primul rând. Adică nu mă consider un talent al naturii, să zicem așa. Sunt alți oameni care poate că sunt mult mai dotați decât mine, dar care nu au avut ambiția mea sau nu și-au urmărit obiectivele așa cum le-am urmărit eu. Credeți că sunteți mai mult produsul muncii, al perfecționării continue, al sacrificiilor, decât al talentului? Mă consider un om care a înțeles secretul focului. Înțelegeți? Deci eu totdeauna am considerat că am înțeles chirurgia. Mulți chirurgi fac o viață meseria asta și nu o înțeleg. Sau o fac la un nivel foarte basic pe care ei îl consideră și pe care îl învață, așa cum spunea foarte bine unul dintre mentorii mei, doctorul Bud, prin înmugurire. Adică ei învață uneori prostii din generație în generație și le duc mai departe. Niciodată nu încearcă să iasă din mediul lor și să vadă oare cum se face pe bune treaba asta, cum se face operația asta. Și cum se face până la urmă? Și șansa mea a fost faptul că am lucrat 2 ani în Elveția, unde am învățat cum se face medicina, aș zice, de un nivel superior de calitate. Adică în Geneva nu se opera foarte mult, dar se opera foarte bine, adică foarte meticulos, foarte anatomic, nimic nu era la voia întâmplării. Și asta le permitea să aibă cea mai mică rată de complicații. Deci ei nu se mândreau cu număr de operații, cu volum, ci se mândreau cu calitate. Același lucru l-am introdus cumva și în filozofia mea despre chirurgie. Adică nu contează cât durează operația, contează rezultatul. Locul în care dumneavoastră vă desfășurați activitatea este recunoscut pentru acest lucru, pentru rata mică de complicații și implicit pentru decese. Oamenii vin la dumneavoastră pentru precizie, pentru claritatea diagnosticării, dar mai ales pentru dumneavoastră, concret. Cu ce credeți că ați contribuit în toți acești ani la conturarea acestei imagini? Faptul că îmi pasă de suferința oamenilor. În general, în medicină, corpul medical are senzația că e vorba despre ei în toată această poveste și nu despre pacienți. Am încercat să fiu un medic foarte apropiat de pacienți și să mă aplec foarte mult asupra suferinței lor. De aceea am abordat de multe ori cazuri care au fost considerate imposibil de tratat, pentru că ei mă mișcau prin povestea lor și ziceam, hai să încerc, poate totuși ceilalți s-au păcălit. Poate că eu o să am o sclipire și o să găsesc o soluție. Și de multe ori ne-a reușit treaba asta și cumva lucrul acesta l-am perpetuat. Am pus întotdeauna pacientul pe primul plan și nu pe mine pe primul plan. Adică sunt un medic care pot fi găsit zi de zi la spital. Unul dintre profesorii mei din Geneva, profesorul Pietro Maino, îmi spunea că
Cel mai important lucru în medicină este să fie accesibil. După aia să fie amabil, după aceea să fie abil. Deci a treia caracteristică este abilitatea ta profesională în a fi apropiat și apreciat de pacienți. Bineînțeles că amabilitatea și disponibilitatea, dacă nu sunt dublate și de rezultate foarte bune, până la urmă lumea își dă seama. Deci nu poți să păcălești pacientura la nesfârșit dacă nu ai rezultate. Din fericire și rezultatele pe care le-am obținut au fost foarte bune și am încercat în acest timp, așa cum mi-am propus când am venit în România și în Brașov, să implementez cele mai avansate tehnici pentru toate tipurile de patologii. Astfel, am reușit să realizăm primul centru de transplant privat din România, să aducem primul robot în sistemul privat din România, să facem anumite proceduri în premieră, deci le-am pierdut șirul de la 14 operații în premieră națională, deci și nu de asta că am vânat o premieră, ci pentru că pacienții ne-au căutat și ei ne-au provocat. Și nu e totdeauna meritul meu, ci îmi place să operez împreună cu colegi de alte specialități. Deci dacă văd că este un caz complicat, îmi place să am alături de mine o echipă în care atunci când psihicul meu obosește, să știu că cineva, când ajungem într-un anumit punct, cineva care pe domeniul respectiv e mai bun decât mine, poate să preia și să treacă hopul. Sunteți medic primar, chirurgie generală, cu o supra-specializare în transplant multiorgan. Ce v-a făcut să vă îndreptați către transplant pe care îl realizați pe cale robotică, cu ajutorul robotului Da Vinci? Ce m-a determinat să visez la transplant? O poveste tristă din copilărie, când plecat fiind într-o tabără după o olimpiadă de biologie națională la care am participat, pe când m-am întors acasă, mama celei mai bune prietene murise de o hepatită fulminantă. Eram deja pornit pe calea medicinei și mi-am jurat că dacă o să ajung medic, o să încerc să fiu un medic cât mai bun și să încerc să fac transplant de ficat ca să salvez oamenii aflați în astfel de situații. Aici vine și oful meu cel mai mare, faptul că pe activitatea de transplant hepatic, centrul nostru nu a primit acreditare de transplant hepatic după mai bine de 2 ani de schimb de documente, dar măcar am bucuria că mă lupt pentru treaba asta. Legat de transplantul renal a fost un cadou neașteptat pe care l-am câștigat sau l-am primit în Elveția. Eu am mers în Elveția pentru transplantul de ficat. După mai multe stagii la Paris, unde am avut ocazia să lucrez în cel mai mare centru de transplant hepatic din Europa, Spitalul Paul Broos, care făcea în jur de 200-300 de transplanturi hepatice pe an, adică aproape unul pe zi. Acolo nu am reușit să obțin un post și când a trebuit să plec din Târgu Mureș, colegii din Paris practic m-au propus la Geneva fiind un centru satelit al Parisului, toți profesorii din Geneva făcând formarea la Spitalul Paul Broos. Și așa am ajuns să fiu fellow în transplant. Am fost primul fellow în transplant la centru din Geneva și, spre bucuria mea, pe lângă transplantul de ficat, acolo se făceau și alte tipuri de transplant care nu se făceau la Paris, în centrul Paul Broos. Deci am putut să asimilați. Să asimilez, să învăț transplantul de rinic, să intru în operații de transplant de pancreas sau transplant de intestin, operații pe care nici nu visam să le văd, dar aminte să le fac. Și în felul acesta, la sfârșitul a 2 ani de formare în Geneva, am putut să particip la examenul european pentru diploma de transplant și să pot să-mi iau atât diploma pentru transplantul de ficat, cât și pentru transplantul de rinic și prelevarea multiorgan, fiind în acel moment singurul chirurg din România care aveam dublă specializare de transplant și cred că și acum e cam tot așa. Cum vă percepeau profesorii acolo?
Îmi place să spun că eram ca fata săracului ce a isiteața. I-am câștigat prin dovedind o putere de muncă fantastică. Chiar în una dintre scrisurile de recomandare pe care profesorul Gilles Monta mi-a dat-o după ce am terminat formarea la ei, au scris acolo foarte frumos că practic eram un chirurg neobosit, adică să stau până la 14 ore în sala de operații și să fac 3 intervenții la rând. Așa am și primit cadou în data de 30 august 2009 primul transplant de ficat. Noaptea fusesem plecat în sudul Elveției la o prelevare multiorgan, am recoltat un ficat, am făcut pregătirea ficatului și profesorul Gilles Monta, care dă numele acestui centru, din păcate a trecut în neființă, m-a întrebat: Bogdan, ești obosit? Și am zis: eu obosit niciodată. Și zice: vrei să implantezi tu ficatul ăsta? Foai, cum să nu? Și așa am realizat exact acum aproape 12 ani primul meu transplant de ficat. Aveam 38 de ani și îmi atinsesem obiectivul. Dar așa cum v-am spus, niciodată n-am făcut o chestie de palmares, gata, am bifat, am 38 de ani, am atins obiectivul, am terminat. Nu. Raportat la experiența dumneavoastră internațională, chirurgia robotică a devenit o specializare în sine sau rămâne la stadiul de device și omul este creierul în continuare? Da, chirurgia robotică nu poate fi gândită fără chirurgia de bază. Adică nu poți să începi, deși sunt poate tineri care acum încep chirurgia și care nu au făcut operațiile deschise, ci direct robotic sau direct laparoscopic. Consider că deocamdată chirurgia robotică, ca și chirurgia laparoscopică, trebuie să reproducă ceea ce se face în mod normal prin operația clasică, care este operația standard. Bineînțeles, există intervenții gen operația de prostată pentru cancer, care este gold standard la nivel mondial. Pentru chirurgia generală încă nu există o operație la care să spunem, dacă nu o faci cu robotul, reduci șansele pacientului de a fi bine. În percepția mea, care sunt un om liber gânditor, robotul Da Vinci este un device foarte bun, o unealtă extrem de provocatoare pentru chirurg, extrem de utilă și pentru pacient, dar în principiu se limitează la cazurile standard. Adică, de exemplu, în patologia mea principală, care înseamnă cazuri foarte avansate de boală, nu văd cum robotul Da Vinci ar putea să pătrundă mult mai adânc în următorii ani. Deci va rămâne, din punctul meu de vedere, încă mult timp un device și nu o nouă ramură chirurgicală. Pentru că ajung la dumneavoastră, așa cum spuneam mai devreme, cazuri declarate de cele mai multe ori inoperabile, într-un stadiu avansat, cu o patologie foarte greoaie, complicată. Nu vă este frică să abordați ceva ce, de pildă, alți 3 chirurgi au refuzat? Dimpotrivă, asta mă stimulează cel mai mult. Mai ales că știu foarte clar că singurul tratament potențial curativ în cancer este chirurgia. Deci tratamentul oncologic este un tratament adjuvant sau paliativ, niciodată nu curativ, cel puțin nu în cancerele pe care noi le abordăm, cancere digestive, cancere de organ parenchimatos. Tratamentul oncologic poate să fie curativ mai ales în sfera hematologică, dar nu în sfera chirurgiei generale. Și așa cum foarte bine spunea profesorul Henri Bismuth, care este cel care a înființat Spitalul Paul Brousse din Paris, cea mai gravă complicație a unui pacient oncologic este să fie inoperabil. Și atunci nimic nu este de precupețit dacă poți să ajuți acel pacient să faci operația pentru a-i alina suferința, pentru a-i
La mulți reușim să obținem chiar vindecarea sau remisii de lungă durată. Bineînțeles, criticii vor zice, ei, ai prelungit și tu cu câteva luni sau cu un an sau nu e datoria noastră să apreciem dacă acel an a fost inutil pentru omul respectiv sau acele luni au fost inutile. Poate că în acel an i s-a născut un copil, poate că în acel an și-a cununat copilul și așa mai departe. Adică acei ani sunt extraordinari și nimeni nu poate să spună decât cineva ce nu a trăit așa ceva și nu se poate pune în locul pacienților, nu poate să spună, domnule, nu merită. Câteva luni nu merită, un an nu merită, pentru un an nu merită. Deci nu este datoria noastră ca medici sau chiar am propus la un moment dat ca acest cuvânt sau această expresie să fie scoasă din vocabularul medical. Dumnezei se cred cei care refuză pacientului dreptul la luptă. Adică Dumnezeu ești atunci când te crezi atotștiutor și când crezi că dincolo de tine nu mai există nimic. Ori eu, chiar și când am situații pe care eu nu le pot rezolva, întotdeauna le propun unor centre din străinătate. N-am cum să nu vă întreb când vă ascult ce vă creează motivația asta lăuntrică de a depăși acest prag care sună de cele mai multe ori ca o sentință. Am foarte mulți pacienți care sunt în viață, deși au fost condamnați. Deci chiar am o pacientă care își zice zombie. Eu, acum 6 ani, am fost declarată inoperabilă și încă certată la un institut oncologic. Tu, femeie, tu nu înțelegi că nu se mai poate face nimic? Adică ceva de genul ăsta. Și femeia respectivă nu a acceptat sentința, s-a operat, cancer ovarian, HIPEC, și este bine mersi fără boală după 6 ani. Sau alții și alții, adică e vorba despre zeci de pacienți, nu e vorba despre un caz izolat. Totdeauna spun, fiecare om este o fărâmă de Dumnezeu, deci nu ai cum să zici că acel om nu merită sau nu merită o șansă. Mă compar cumva de multe ori cu un sanitar care umblă pe linia frontului. Știți cum era mai de mult în filmele din războaie. Era sârmă ghimpată pe o parte, sârmă ghimpată pe altă parte și era no man's land în care erau răniții. Și acolo unii mureau, alții puteau fi salvați. Deci eu mă mișc pe linia frontului, pe linia dintre viață și moarte. Încerc să nu îi las pe oameni să treacă dincolo, deci încerc să-i recuperez. Pe foarte mulți reușesc, pe unii nu reușesc și de asta de multe ori îmi fac și eu în minte niște procese de conștiință, adică cred în destin, cred în soartă, cred că există undeva un contor care ne spune cât timp mai ai. Îmi place să fiu acea ursitoare care vine și schimbă destinul. Deci a venit ursitoarea rea și a zis, tu te vei înțepa și vei muri. Atunci eu să vin și să zic, nu, că te întâlnești cu doctorul moldovan și ai o șansă să scapi. Dar nu totdeauna reușește treaba asta și... Dar de cele mai multe ori, da, e important să menționăm exact. asta. Și există și situații în care poate că eu sunt fuiorul care înțep mâna prințesei și din mâna mea există și pacienți care, din păcate, nu reușesc să treacă de boală. Și bineînțeles că sunt foarte dezamăgit atunci și eu și familiile, că nu reușim întotdeauna și de multe ori mă rog ca totdeauna să fiu de partea bună a destinului, să nu fiu eu cel care dau lovitura de grație unui pacient. Din fericire reușesc de cele mai multe ori să fiu eu cavalerul care salvează. V-ați dus vreodată mai departe de ceea ce presupune limita aia de siguranță? Am făcut foarte multe operații în premieră națională. Aceste premiere naționale au fost și premiere pentru mine. Dar niciodată nu am făcut o aventură chirurgicală. Adică, cel puțin de când sunt în Brașov, niciodată nu am pierdut un pacient pe masa de operație. Pot să pun capul pe pernă și să zic că sunt liniștit, că am făcut tot ce se putea pentru ei, încă de multe ori am remușcări că față de mama mea nu sunt atât de atent cum sunt față de pacienți. Adică atâta
îi bibilesc, atâta grijă am, atâta îi mângă, atâta le vorbesc, încât de multe ori îmi zic, băi, uite, poate că față de mama nu sunt atât de atent cât față de pacient. La începutul carierei dumneavoastră a remarcat cineva flerul spre chirurgie? Ați avut o întâlnire providențială, un mentor? Mi-am adorat primii mentori, da? Profesorul Copotoiu, profesorul Baghiu, profesorul Bud, după care mi-am dorit să văd ce se întâmplă și afară, în afara țării, pentru că îmi doream să, repet, să intru în partea de transplante, partii de chirurgie hepatică majoră și în felul acesta am ieșit în străinătate și am putut să mă închin, să zic, la niște moștri sacre chirurgiei hepatice și chirurgie de transplant din Europa și din lume. Profesorii mei elvețieni mă vizitează sau mă invită sau... Deci avem o relație extraordinară care este lipsită de orice fel de orgolii și trebuie diferențiată invidia pozitivă de invidia destructivă. Întotdeauna am fost un om care m-am uitat în fața mea și am văzut cine e în fața mea, să zic așa, și mi-am dorit să-l depășesc. Deci asta consider că este o invidie într-un fel pozitivă. Uite, dacă ăla poate, de ce să nu pot și eu? Și o chestie de competiție. Cu ce rezonează, apropo de ascensiune, leadership-ul în chirurgia dumneavoastră? Mai exact, la ce ați renunțat ca să ajungeți aici? Făcând o pasiune din meseria asta, a fost tot timpul cumva pe primul loc și atunci nu o iau ca pe un sacrificiu. Să zic că poate n-am petrecut suficient timp cu familia sau cu copilul meu, dar am încercat întotdeauna să fiu un model pentru el, nu neapărat să-l cocoloșesc. Și vreau să fiu un model și pentru colaboratorii mei. Am încercat întotdeauna prin modelul meu să îi trag și pe ceilalți după mine. Și succesul este cel mai bun drog și cel mai bun doping pentru tot ce înseamnă viața unui om. Ești încrezător, ești Dar vesel. rezerve ați avut când ați intrat în sala de operație? Am avut un stres fantastic pentru că lucram într-un sistem privat și tot profesorul Monta spunea medicina privată înseamnă contract de succes 100% cu pacientul. Deci este medicina privată mult blamată, totuși a adus ceva foarte important pe piața medicală din România, și anume focusul pe rezultat. Vreau să vă rog să faceți un scurt exercițiu mental, poate nu neapărat plăcut. V-ați lăsa operat de chirurgul Bogdan Moldovan? Da, sunt șeful pe care mi-ar fi plăcut să-l am, sunt medicul pe care mi-ar fi plăcut să-l întâlnesc, sunt prietenul pe care mi-ar fi plăcut să-l am și așa mai departe. Adică întotdeauna am știut să mă pun în pielea celui din fața mea și să-i dau cea mai bun din mine. Am urcat treptele prin muncă. Gradual, da. Și cumva le-am arătat tuturor care e calea, însă nu sunt foarte mulți care sunt interesați de această cale. Mă duceam în Elveția, plăteam un bilet de avion ca să văd un transplant de rinic, ori la noi când avem transplant de rinic nu e nimeni interesat. De ce credeți că sunteți brilliant în ochii pacienților? Pentru că sunt unul de-a lor. 2000 de ani medicina a însemnat doar empatie, o batistă pusă pe cap, un par cu apă și o mângâiere. Și a fost foarte bine. Acum medicina a pierdut aproape complet empatia și compasiunea. Deci probabil că pacienții văd în mine în primul rând un om de-a lor, adică un om accesibil, nu am niciun fel de aere, aroganțe sau chestii de genul ăsta, un om care de unde așteaptă o șansă și de cele mai multe ori o primesc. Domnule doctor, vă mulțumesc tare mult pentru faptul că v-ați făcut timp să ne petrecem după amiaza asta împreună și vă doresc succes în toate proiectele pe care le veți iniția. Mulțumesc, mulțumesc mult!